Salutare dragilor și bine v-am regăsit. A trecut ceva vreme de când n-am mai făcut un videoclip. Nu mai mi-a permis timpul. Cum colecția de machete a crescut, m-am gândit să achiziționez o vitrină de pe Temu, nu e plătit absolut nimic, nicio reclamă mascată. Și am achiziționat aceste vitrine cu câte 8 sloturi. Sunt niște vitrine transparente, din ce am văzut la review-uri. Unii colegi au avut ghinionul să vină cu balamalele rupte sau lovite prin colțuri. O chestie foarte interesantă la ele, aceste piciorușe le permit să se interconecteze. Scuzați, cam așa. Se reflectă un pic lumina. Iar aici am o vitrină populată. Se văd foarte, foarte frumos. Sunt de efect, urmează să o populăm și exact ce vă spuneam, piciorușile intră în niște cătări și intră în cealaltă vitrină. Dar sunt foarte drăguțe și sper că și voi să aveți norocul să nu vă vină deteriorate. Din ce am văzut, sunt destul de bine ambalate cu folie cu bule și o cutie de carton. Poate doar dacă curierii noștri dragi joacă fotbal cu ele. Pe prima am populat câteva modele clasice. După cum bine știți, eu colecționez Matchbox, Hot Wheels și majoret. Ce apreciez foarte mult și îmi plac la majoret sunt cartonașele care vin cu fie bine și prețul este mai mare decât un Hot Wheels simplu. Fiecare mașinuță vine cu cartonașul ei și totodată avem descrierea, puterea motorului, accelerație, niște detalii drăguțe. Iar la cele care nu vin, voi încerca să decupez fiecare model, să-l aplic fiecare mașinuță. Cam atât pentru acum. Cealaltă vitrină, bineînțeles că voi mai comanda și altele. Vreau să o populez cu modele din zona de off-road. Cam asta este. Și la fel, plac foarte mult la modelele majoret, au părți mobile, ușile care se deschid. Acest lucru, cred că l-am mai spus și în alt videoclip, cred că am făcut un unboxing la Matchbox, este seria Moving Parts. Tot așa, nu. Capota motorului, de exemplu, se deschide la, dar foarte puțin. Este de efect. Un detaliu drăguț. Pe viitor voi încerca să construiesc un sistem Magnorail, se numește, pentru a face o dioramă
sub care va fi acest sistem Magnorail, care va permite automodelelor să se deplaseze pe acea dioramă. Cei de la Matchbox în anii 70 au avut ceva asemănător, Matchbox Highway, ceva de genul se numea, care de sub șosea era un pin care agăța mașinuța și la fel o trăgea. Și sub acel pin era un arc angrenat de niște rotițe dințate. Sper pe viitor să realizez acest proiect. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc o săptămână minunată.